RCS RDS precizează că Antena Group i-a cerut peste 7 milioane de euro pe an pentru retransmisia canalelor Antena. Antena Group a somat RCS RDS să înceteze difuzarea prin satelit a canalelor Antena, dacă nu achită o taxă anuală de peste 7 milioane de euro. Data limită pentru cererea Antena Group era 20 aprilie 2012, ora 0. Dacă după data și ora menționate, RCS RDS ar fi continuat să retransmită canalele Antena, Antena Group ar fi urmat să apeleze la toate măsurile legale, inclusiv plângeri de natură penală. Este pentru prima dată în ultimii 8 ani când Antena Group cere bani pentru retransmisia prin satelit a canalelor Antena. Pretenția financiară ar fi obligat RCS RDS să majoreze tarifele serviciilor Digi prin satelit. Compania noastră are în prezent cele mai mici tarife de pe piață, direct corelate cu puterea de cumpărare a abonaților. Acesta este motivul pentru care RCS RDS nu poate accepta cererea Antena Group, prin care abonații săi ar trebui să plătească o factură substanțial mărită, fără a beneficia de nimic suplimentar. RCS RDS rămâne consecventă scopului său de a oferi abonaților posturile de televiziune pe care și le doresc și de aceea RCS RDS cere public Antena Group acordul de retransmisie pentru posturile Antena 1 și Antena 3 pentru a le oferi abonaților fără plată suplimentară.